Tu deci fii atentă, m-a văzut măgură pe hol. Te-a văzut măgura pe hol. Deci jur că ceva mai prost de atât n-am auzit. Cine-i măgură? Hai tu, măgură. Măgură este numele crush-ului meu, gen așa l-am poreclit. Păi, no, în cazul ăsta și pe mine m-a salutat Mierea azi dimineață. Mergeam la fel pe hol și nu știu să uita așa la mine. Deci fii atentă că am o idee dacă vrei și tu să participi la asta. În pauză când se sună, ne preparatim că mergem la baie și când băieții vor veni să stea pe hol o să mergem și ne împingem. Eu te împing pe tine în mierea ta și mă împingi pe mine în măgura mea. Ce zici? Îmi place cum gândești. Hai să ne întrebăm și pe celelalte. Hei, Ana, care este numele crush-ului tău? Adică porecla. Știi tu ce zic? Păi dacă punem problema așa, numele crush-ului meu este Nutella. Ai, ce cute, Nutella! Al tău, Denisa, care este? Numele crush-ului meu este Ciocolata. O, Doamne, Ciocolata, ți-au zis ce romantic, Doamne! Bianco, și numele tău care este? Numele meu este Carcadușa. Doamne, că altă clasă mai proastă nu puteai să-mi dai. Copii, hai că este pauză. Eu acum plec la următoarea oră. Vă rog frumos să vă pregătiți pentru teză, pentru săptămâna viitoare, sau puteți să vă duceți să vă agățați alimentele de pe hol. Adios!